Vrei să fii la curent cu ce se întâmplă în județul Gorj, care sunt problemele și cu ce soluții vin cei care ne conduc? Sunt Daniela Gapșa și vă invit sâmbătă și duminică la Agenda Zilei, începând cu ora 11. Timp de o oră aducem în fața dumneavoastră invitați de la care aflați principalele probleme din județul nostru. Totul la Agenda Zilei. Bun găsit, doamnelor și domnilor, la ediția emisiunii de astăzi, Agenda Zilei. Ne aflăm în Comuna Turbura, vorbim cu domnul primar Ion Bârcă. Bună dimineața, bine v-am găsit! Bună dimineața, bine ați venit! Început de an, pentru unele instituții bun, pentru altele nu prea bun. Spuneți-ne cum se anunță pentru locuitorii Comunei Turbura, nu doar începutul de an, proiectele, investițiile, cam ce vreți să faceți în 2022? Ce să vă spun? În primul rând și în primul rând aș vrea să spun că toate proiectele și tot ce este, să zicem că am pășit cu dreptul și am pășit extraordinar de bine. Cred așa și în convingerile mele că bunul Dumnezeu este aproape de, și de Comuna Turbura de fiecare dată, ca de fiecare om care are credință în bunul Dumnezeu, și e un lucru extraordinar de bun. Avem lângă noi un președinte al Consiliului Județean și președintele partidului, domnul Weber, care sunt aproape de, și de Comuna Turbura, și sunt aici prezenți. Și iată că lucrurile acestea toate, cu prezența dumnealor și cu tot, nu cu un trafic de influență vis-a-vis de actualul guvern, care și Partidul Social Democrat face parte, dar cu proiectele care le-am discutat aici. Și lucruri bune. Avem sala de sport, avem căminul cultural care se vor termina, să zicem, cu tot în 2-3 luni de zile vor fi. Facem un strand lângă sala de sport pentru tineri. Atunci, în momentul când se va deschide sala de sport, și vom face diferite competiții în această sală de sport, mai ales că sunt un iubitor al sportului, așa, foarte mult înflăcărat pe chestia aceasta cu sportul. Este bun sportul, înseamnă sănătate până la urmă. Și asta e una din chestii care am încercat să o imprim și la Liceul Tehnologic. Și aici sunt dreaptă treburile, că nu avem ce să facem, trebuie să le punem pe picioare și să facem. Că nu o fi el bun, ăla care l-au pus, cine l-a pus, cu totul, dar pentru copiii cetățenilor Comunei Turbura, asta nu înseamnă că eu să mă răzbun pe școală sau ceva, nu. Lucrurile le vom îndrepta și la școală. Președintele Consiliului Județean a fost în permanență aici. Le-am făcut să meargă extraordinar de bine, le-am dat drumul. Eu zic că e promițător la ora actuală, că avem proiectele în derulare pe fonduri europene, iar la fel schimbarea iluminatului public, tot pe CNI, o investiție care o așteptăm de atâta timp. Și iată că bunul Dumnezeu, că zic numai cu că dacă ai credință ți se întâmplă lucrurile acestea, și trebuie să credem fiecare, că vorbim de tot ce se întâmplă la ora actuală. Iată că și castelul va fi finanțat pe CNI, pe Compania Națională de Investiții, renovarea acelui castel la Poiana. Un loc și un punct la ora actuală care, ce vorbim cu acest proiect, Turbura va ajunge acolo unde, la un loc, o țară mai sus, de multe localități, prin care zic că vom atrage diferiți oameni care veneau, cu toate că e ruinat acest castel, și veneau mulți și făceau poze și veneau, atunci vor veni turiștii care se duc spre Rânca, au să poposească, să facă un popas și în Comuna Turbura. Atunci, pe lângă faptul că agricultura se duce naibii, se duce tot așa, Partidul Social Democrat trebuie să ia taurul de coarne, cum l-a luat cu aceste măriri de prețuri la gaze, la iluminat public, trebuie să ia și taurul de coarne, să vedem și cu această îngrășăminte. Păi vă dați seama, e 300 de lei un sac de îngrășăminte. Ce om își mai permite la ora actuală să mai cultive? Lucruri văzute. Lucrurile ăștia că le știe și președintele Consiliului Județean, știe și președintele Partidului Social Democrat, domnul Weber, și cred că vor duce acest mesaj. Cum de altfel, nu zic că datorită nouă, că știți că dacă noi am ridicat problema aceasta vis-a-vis de consumul la gaze, cu plățile acestea enorme la gaze, la curentul electric, dar și noi am fost un cuvânt în România. Iată că s-a întâmplat ca să iei taurul de corne și acolo, vedeți,
Nu știu dacă trebuie aruncat acum cu noroi cei care au făcut cu liberalizarea asta, dar băieții ăștia care au fost înainte la guvernare, așa este greșeala oamenilor, pentru că au dat votul, trebuie să ne trezim din 4 în 4 ani pe acel om care umblă prin sat sau pe unde umblă și te minte și îți face, păi nu ne gândim ca acei oameni care n-au experiență, oameni care n-au știut, oameni care te uiți în trecutul lor, cine sunt ăia, ce au făcut, ce au făcut acei oameni, trebuie să te uiți, cine e ăla de vrea să te conducă de pe tine. Cine vorbiți acum de parlamentar, de guvernanți? Eu vorbesc în general, chiar și de funcțiile de primar, că până la ultima, vedeți dumneavoastră, și într-o localitate, dacă nu te duci și nu vezi cine e omul ăla care vrea să te conducă, cine e mincinosul ăla de merge pe stradă și te minte, că ajunge pe scaunul ăsta, că vorbim de parlamentar, că vorbim de deputați, că vorbim, ajunge pe scaunul ăsta, care e un factor de decizie. Și atunci, 4 ani de îl ții, cum se vede primarul Timișoarei, mulți, mulți primari care au făcut și actualmente lumea e nemulțumită de ei. Primarul general al capitalei, uitați-vă și dumneavoastră ce se întâmplă. Dar ăștia sunt lucruri care trebuie puse la punct, dar e bine că dumneavoastră veniți, că singurii oameni, iată cu prețurile acestea, dumneavoastră presa, ați îndreptat treburile în România. Cu câte v-au venit mai mari facturile la senatorii? Păi, cum am spus-o de fiecare dată, de 3 ori mai mare. De 3 ori. Deci a fost, pe numai la iluminatul public, mi-a venit 250 de milioane în bani vechi. Pe iluminatul public. Ce facem? Acum, cum ar trebui să sting lumina în sat, să fac treburile astea? Nu. Vom găsi soluții și aici. Vom încerca cu panouri fotovoltaice, vom încerca mai multe lucruri. Și sunt lucruri care... 250 de milioane pe o lună, pe 3 luni, pe cât va veni? Pe o lună. Și la gazele naturale, de 3 ori, tot așa, de 3 ori s-a mărit? Și la gazele naturale, dar problema este că nu avem gaze naturale, avem aici, dar vedeți dumneavoastră, noi avem școlile pe gaze naturale, toate școlile, acolo bine, că e un buget separat, dar tot bani sunt și acolo. O să blocăm, se blochează tot sistemul, dar... Văd că acum o să ne revie prețurile la normal și iată că intrăm pe un făgaș bun. Am înțeles. Vorbați de problemele din agricultură. Ce semnale aveți de la oameni, în afară de faptul că au crescut prețurile la îngrășăminte? Foarte nemulțumiți, pentru că, vedeți dumneavoastră, crește prețul la combustibil. În momentul când crește combustibilul, ca să arzi, să semeni, să faci toate treburile astea, te duce la 80-90 de milioane hectarul. Și nu se mai ocupă oamenii de agricultură? Nu se mai prea ocupă omul de agricultură. Vedeți, dumneavoastră, păi făcând o socoteală... Nu prea e profitabil, am înțeles. Nu este, pentru că, vedeți, la noi este și o zonă, aici iar la fel, trebuie silozuri, trebuie găsită soluția în felul următor. Cultivă omul, dar unde îl dă? Unde îl dă? Cu toate că în județul nostru Gorj, cu agricultura, eu nu prea avem silozuri, nu avem... Doljul e ridicat și s-a ridicat prin agricultura aceasta. Pentru că au fost mulți oameni, au știut să ție de sistemele de irigat. Păi, spre exemplu, eu vă dau numai în comuna noastră, în comuna Tulburea, noi aveam un sistem de irigat prin inundare, adică era avale, tot sistemul. Era sub nivelul gilortului și mergea. Păi, n-am fost eu atunci primar. Păi tu îți permiți să dai suprafețele acelea de reac, acel canal de irigat, l-a dat la oameni în proprietate. Lucru care la ora actuală cât de dăunător e. Că noi, ca să facem acel canal acum, ca poți să-l faci, te costă... Da, costă foarte mult. Ba, e o problemă, într-adevăr, așa este. Dacă vrei să ajuți oamenii vis-a-vis de agricultură. Da, așa este. Aș vrea să vă întreb referitor la castel. În ce constă proiectul mai exact, dacă ne-ați putea oferi mai multe amănunte? Castelul va fi renovat în întregime pe structura cum este el acum și pe... Acum... Vă mai spun, și în spate vor fi diferite, va fi și o mănăstire făcută prin, asta mănăstirea va fi făcută de un om cu suflet mare, care, îi dau eu nume, e tot de la noi de aici din Gorj, e plecat de câtva timp prin București și iată că acest om va face acea mănăstire și...
E un lucru extraordinar de bun. Foarte mulți oameni, să știți, că vin în Comuna Turgura pentru a face poze la acest castel, chiar dacă în momentul acesta este o ruină. Există în spate o istorie, multe povești, multe legende. Oamenii au fost curioși să le afle de la localnici, nu doar să vină să facă poze. Problema este următoarea, ca să vă dau așa într-un cuvânt, să vă spun într-un cuvânt, ca să vedeți cum se leagă toată situația. Mitropolia Olteniei e pe moșia Roșienilor. Da, exact. Castelul acesta face parte din moșia Roșienilor. Că de-aia este legătura aceasta și preanaltul mitropolit al Olteniei, știind această poveste cu totul, și a fost o întâmplare când sfințeam, chiar dumneavoastră erați acolo, când sfințeam biserica de la Poiana, acolo s-a întâmplat cu totul. Prea înaltul mitropolit al Olteniei s-a uitat înspre dreapta, în sus, și a văzut acel castel și a întrebat de el. Și atunci a început să lege toată situația. Iată, da, sunt câțiva ani de zile, dar vedeți dumneavoastră, este și investiția mare. Este și investiția mare. Acum, orice om vrea bătând din palme. Nu se poate face bătând din palme. Toate lucrurile trebuie să le mergi și să le parcurgi, toate etapele. Și cam asta ar fi una din situații. Și, într-un cuvânt, istoria acestui castel se leagă de mitropolia Olteniei, de acel om care credea în bunul Dumnezeu și iată că a ajuns acest castel, veniseră mulți ca să-l ia acest castel, multă lume care venise să-l cumpere, să-l facă, adică cu fel și fel de lucruri. Na. Da, Doamne ajută că se va face, asta este foarte, foarte important. Vorbați puțin mai devreme de investițiile care se vor finaliza și care poate vor începe în 2022. Sala de sport, căminul cultural, vorbați de strand, mai sunt asfalte. De iluminatul public și Comuna Tulburea, în întregime, toate ulicioarele cu tot, 35 de kilometri. În ăștia 35 de kilometri, mai avem până 7 kilometri și asfaltăm ultima uliță. Deci 7 kilometri ar mai fi de asfaltat. 7 kilometri de asfaltat. Lucru care cred că anul acesta o finalizăm și această etapă. Acum, eu vă mai spun, lucrurile, ăștia sunt lucrurile ale bune. Sunt și lucruri proaste. Vedeți dumneavoastră că vorbim de gunoiul menajer. Gunoiul menajer, tona de gunoi menajer dusă la groapa de gunoi și groapa noastră de gunoi care este a județului Gorj, că n-am mai reușit să mai găsim, să mai putem face o altă groapă în județul acesta, că putea să fie făcute cât mai multe gropi, să ni se dea voie, să putem să-l ducem acel gunoi menajer. Sunt și proiectele care sunt niște proiecte, că o să vă spun și despre acele proiecte mari, care cei de la mediu să uită, să nu dea aprobările care trebuie, să nu zic, prin șantajurile și tot felul de lucruri care le fac, lucruri care nu văd. E 3 milioane tona de gunoi. Fără să spui că trebuie să plătești. Acei oameni care îl strâng, acel gunoi, transportul, să-l duci la groapa de gunoi. E 3 milioane. Una peste alta, cu ce ai zice că și cu tot, ar fi aproape 4 milioane o tonă de gunoi. Păi gândiți-vă, la 80 de tone de gunoi. Între 60 și 80 de tone ridicăm din Tulburea pe lună, da, de gunoi. Păi la cantitatea asta de gunoi, la cantitatea asta câți bani dăm? Pentru ce dăm noi acești bani? Pentru ce dăm? Când am putea să fie aprobat, că de fiecare dată, cel puțin în ultimul an de zile, cu primarul de la Motru am făcut mai multe drumuri către București, pe la domnul profesor Hornet, prin care acolo să putem să facem acea piroliză și cu tot. Acum am văzut că și un lider de sindicat a intrat în acest joc care trebuie făcut și în acest demers pentru cei de la Motru, pentru că acolo chiar se găsește situația, e și cărbune și se poate face acea piroliză care se poate să ardă gunoiul menajer, să se facă peleți din el și totodată și încălzirea orașului Motru, municipiului Motru. Lucrurile astea toate
Să zicem că acum ar fi pe făcajul cel bun, prin lupta asta dusă în continuu. Și chiar mă bucuram să fie acolo la Motru, ne duceam și duceam și noi gunoiul. Nu te mai costa atâția bani, pentru că aici ce vorbim, împovărăm oamenii să plătească acest gunoi. Pe când pe raza localității, eu am încercat să dezvolt un serviciu public aici, care acest serviciu public de gospodărie comunală se ocupă de colectarea gunoiului menajer, de întreținerea conductei de apă, care conducta de apă pe raza localității. Alții vorbesc, dar 42 de kilometri. Să întreții această conductă, e ușor toată treaba asta? Eu zic că nu e ușor. Iar vara, în anumite zone care datorită cum stau casele, zonei geografice, nu, în anumite zone n-a ajuns, nu ajungea non-stop să aibă apă, pentru că era la o înălțime mai mare, că nu era presiune. Dar în zonele unde sunt aici, la, pe partea dreaptă și pe partea stângă, la DJ661, acest drum județean care străbate comuna Tulburea, a fost apă non-stop. Lucrurile astea, unii le văd, alții nu le văd, dar majoritatea oamenilor le apreciază. Că mai sunt 2-3 oameni răi, cu suflet rău în el, care n-au credință în Dumnezeu și vorbesc de lucruri, vorbesc tot felul. Că vedeți dumneavoastră, un nei ca nimeni te pomenești cu el că spune pe Facebook tot felul de vorbe și de ceva. Dar bine, oamenii apreciază situația asta, pentru că unii nu se uită la lucrurile acestea și cred că în fiecare primărie și în fiecare localitate există cât un om cu suflet rău de face aceste lucruri. Că nu puteam să iau eu 82% cu... în fine. Am înțeles. În afară de problema aceasta, mai fi și alte probleme care vă deranjează? Da, bă, problemele... Da, mă deranjează. Mă deranjează cei de la mediu. Pentru că cei de la mediu nu sunt oameni înțelegători. Acolo, nu știu, la deconcentratele ăștia trebuie puși directori. Oameni care judecă ca oameni. Nu de la cu obloane la oi, cum merge calul. Cu oblonul la ochi, el nu știe decât amenzi. Mă, omule, nu înțelege odată că să dau gunoiul jos ca să duc gunoiul, nu pot să duc 2 tone cu o mașină ca să ducă 2 tone la groapa de gunoi, care zici tu, mă costă 6-7 milioane. Așa duc 20 de tone cu o mașină, care noi suntem dotați cu toată treaba asta. Da, mă uit la el că, nu știu, trebuie gândit și, cred că asta e un apel, și față de Partidul Social Democrat, de această coaliție, care și la nivelul județului Gorj trebuie să funcționeze ca la deconcentrate, să se pune oameni care fac prevenție, acei oameni care sunt capabili să conducă aceste deconcentrate. Nu șmecherași. Păi dacă l-ai ținut și pe timpul PD-ului, îl ții și pe timpul PNL-ului, îl ții și pe timpul PSD-ului, păi ce e ăla? Cine-i omul ăla? Și face numai lucruri rele. Mi se pare că funcționează alianța la nivelul județului Gorj? La ora asta, eu nu văd că funcționează alianța la nivelul județului Gorj. Nu văd. De ce? Nu văd că funcționează alianța la nivelul județului Gorj. Subprefecții nu i-am schimbat. La diferite de concentrate, nu sunt schimbați. Eu aș vedea-o acum. Păi stai și pui... Păi mă uit așa, să vedeți ce conjunctură cu tot. La inspectoratul școlar, de trei examene și își pusără director peste tot. Cine este director, îi pusă pe toți de la PNL-ul. De directorul ajunții deteră și cu delegații, tot de la PNL. Acum, dacă ar veni un altcineva, să zicem că, printre altele, inspectoratul școlar i-ar reveni Partidului Social Democrat să pui. Ce să faci cu acei directori? Păi faci cu cei de la PNL? Ce să faci cu omenașii aia? Că sunt foarte răi. Sunt oameni care nu știu ce trebuie să facă. Oameni care nu știu ce trebuie să facă. Subprefect, am înțeles că unul e bolnav, alantul iar până se dă ordin de premier, până să schimbe. Da, sunt anumite legi, domnule primar, care trebuie respectate. Mă gândeam și la mediu. Poate directorul are anumite legi care ar trebui schimbate. Nu poate directorul să trebuie să fie un om cu cap. Un om care trebuie, la mediu trebuie să faci prevenție. La poliție întâi trebuie să faci prevenție. Înainte de a-i da amendă omului, polițistul trebuie să facă prevenție.
Nu să vie cu camera aici în piept și cine e el și îmbrăcat. Acum, în ultimul timp, au bluși pe ei și cu hăinile de polițiști. Nu vorbesc genul lui Tulburea. La Tulburea, datorită bunului Dumnezeu, întotdeauna mi-a dat să avem parte de oameni foarte serioși și copii bine crescuți, cu toate că sunt tineri și aici la poliția de la Tulburea, dar sunt oameni bine crescuți și oameni cu 5-7 ani de acasă. Am înțeles. Da, legat și de celelalte probleme, poate totuși și legile ar trebui schimbate. Păi bun, legile ăștia cine le fac? Oamenii care i-am trimis noi în Parlamentul României. Nu noi i-am trimis. Nu noi primari am mers cu acești oameni pe stradă și am zis, domnul Cutare, fiecare la fiecare primărie, care cel de la PNL și-a trimis pe al lui, cel de la USR și-a trimis pe al lui... Vă mai dau un exemplu. Dacă Partidul Social Democrat nu intra la guvernare, ce se întâmpla acum cu România, cu USR, PNL și cu UDMR? Acum, cu scumpirile ăștia. Când vedeți destul de bine că fostul premier Câțu ține în continuu morțiși de liberalizarea asta. Ce făceam acum? Dacă nu era Partidul Social Democrat, acum la guvernare, să iei taurul de coarne și să ajungă până în poziția că vor ieși de la guvernare, că ieșind de la guvernare se vor face alegeri anticipate. Să mișcă și scaunul președintelui? Credeți că asta ar fi soluția? Nu e soluția să intrăm într-un haos. Soluția este una. Exact ce face acum. La ora actuală, Partidul Social Democrat e pe picioare și face lucruri bune pentru români. Că vorbim de majorări de pensii, că vorbim de alocațiile copiilor, că vorbim de școli, că vorbim de vaccinarea aceasta, uitați-vă, cu certificatul verde, având un ministru care capabil la sănătate. Iată că ce acest om a pus lucrurile pe picioare bine de tot. Am înțeles. Mulțumim mult de tot pentru toate aceste amănunte. Doamne ajută să duceți la finalizare proiectele începute. Și eu vă mulțumesc dumneavoastră, să rămână și Doamne ajută! Doamne ajută să fim sănătoși, asta este cel mai important. Mulțumim mult de tot. Punem punct aici ediției de astăzi, emisiunii Agenda Zilei. Ați urmărit așadar, doamnelor și domnilor, un interviu cu primarul Comunei Tulburea, domnul Ion Bârcă. Eu sunt Daniela Capșa, vă mulțumim pentru atenție. Vrei să fii la curent cu ce se întâmplă în județul Gorj, care sunt problemele și cu ce soluții vin cei care ne conduc? Sunt Daniela Capșa și vă invit sâmbătă și duminică la Agenda Zilei, începând cu ora 11. Timp de o oră aducem în fața dumneavoastră invitați de la care aflați principalele probleme din județul nostru. Totul la Agenda Zilei.